Salutare tuturor, eu sunt Călim Brotac sau alte aliasuri, mă rog. Astăzi vreau să fac un tutorial despre cum să schimb cursorul la Windows. Drept vedeți, eu l-am schimbat. O să vă arăt în momentele următoare cum se face. Intrați pe internet, pe Google scrieți cursors. Așteptați să se încarce. Net bun, câsf, puncte. Ok, și intrați pe un site la numerală. Să zicem că îl vreți pe unul cu pinguin, da? Dați pe el, dați download și o să vă apară ceva de genul o să vedea o arhivă cu chestia asta. Intrați pe arhivă, aduceți fișierul pe desktop. Ok, o să vă dea, da, să vă dea fișier direct. Vedeți, faceți un fișier nou pe care îl numiți cursors. Dați Ctrl A, dați selecta pe toate și le duceți în ăsta, le trageți în cursors, carce. Dacă vreți cursorul acesta, căutați pe internet Tron cursor și vă dă acolo. După intrați în Control Panel. Ok, intrați în Control Panel. Unde ești, mă? În mouse. Ok, aici dați la unde ești, mă? La pointers și lăsați asta așa. Intrați în My Computer. Ok. În ce? În Windows. Și aici aveți folderul cursors. Și copiați, aduceți fișierul aici. Eu l-am deja tronul ăsta. Și după ce l-ați băgat, vă verificați că este așa cum e. Și dați X. După reveniți aici și o să fie așa la voi. Dați click aici, intrați în fișierul care l-ați băgat și de aici o să faceți ceva de genul. Vedeți că toate chestiile astea au tron în față, la alte cursare nu cred, da? Nu cred că există. Și ca să găsiți ce căutați, scrieți TRON și N de la normal select, dar voi căutați doar Tron S. Mă rog, o să fie normal, deci Tron normal. Tron normal. Să fie normal dacă vreți să fie albastru, green dacă vreți să fie verde și orange dacă vreți să fie portocaliu. Și tot așa, de exemplu, normal select, îl selectați aici, open și s-a schimbat. Și faceți așa la toate. Dați dublu click, scrieți Tron help. Și vedeți că a apărut help normal, help green și help orange. Dați open și s-a băgat. Și așa faceți la toate. După ce ați făcut asta, dați
apply și o să fie ceva de genul acesta. Eu am deja chestia asta făcută la salvări. E mai bine să faceți așa. Și cam atât. Încercați același lucru și pe Windows 7, Windows 8, Windows 10, nu contează. Cam atât a fost. Salut!